episod de Skywars aici cu... Hai, poți să zic Buggy sau zic Ofer? Spune Claudiu. Claudiu, în fine. Claudiu este iar unul nou în așa numită haită, dar îl cunosc de mult mai mult timp, așa că hai să începem. Hai pe mapa, știi tu, mapa aia care... Mapa. Știu, mapa aia. 17. Ai Am intrat? intrat? Una cu gheață? Aha. Ok, stai să mă fac. La tine? Select game options. Nu te văd. Hai, scrie ceva în chat. Mă vezi? Nu te Ok. văd. Avei să mă... Uite-te în scoram. Eu nu vă pot nimeni, de să zic, îl văd pe Jenny. Îl Tu văd pe pe sus ai iWesker, scopul. eu îl văd pe iWesker. Ai Wesker. Și mai văd și pe... Îl vezi pe Rafael 2 sau ceva? Nope. Vezi un Mac și altele cu verde? Da! Îl văd și eu. Eu sunt cealaltă parte a lui. Roșu? Nu sunt cu albastru eu. A, te văd, albastru închis sau deschis? Stai, uite-te să vezi că mă fac în alb. Uite, Bă, eu mi-l fac în mov. stai. Așa, eu sunt ăla, uite la ăla cu mov. Suntem fix în față în față. Știu! Așa, suntem mov. Deci mă doare capul ce mă. Hai, odată, că am început. Hai mă, haideți. Bă, ca 900. Deci am făcut o prostie, să vă zic. Deci eu m-am dus pe un server și LOL. Da, era să arăt parola la YouTube, dar am șters episodul, că a ieșit și nașpa, a ieșit și lung. Lucky Block, bă, am iubit Lucky Block-urile. Așa, mișto. Hai să punem Lucky Block. Hai să punem aici. Vezi ce scade. Ai grijă. Yay! Throwable TNT, throwable TNT, mă rog, nici nu știu să vorbesc. Am o sabie de iron. Bă, facem PvP sau timp? Ce? Timp, doamne, timp. Stai, Bă, deci dacă mai pică o... What? Aoleu, să moară familia lui. Să În ce m-a dat? Bă, să moară familia lui unul care îl cunosc și e prost. Să moară. De ce am dat? Mai sunt jumătate de an să ies de aici. Am ok? găsit multe capuri, wolf's head și... Ăștia. Oh, să păstrez capul de teoiță. Bine, handicapat. Sau... Parcă văd că pune TNT handicapatul. Pune mă TNT! Pune naiba ce. Ești prost, e pur. Îmi bat picioarele, mi-am pierdut TNT-ul. Du-te. Vai, ce futuți morți și răniți cu dumnecatul morții. Op, boss. Te-am omorât, fă... Nu l-am omorât. Ia bă, doamnaș. Dacă mă omoră. Nu mă, Bă. nu mă. Am murit. N-am ce să fac. Dacă mă pe E gând. prost. Ok, deci, da. Nu ești ăsta că nu ai skin. Uite-te. Ce? Da, uite pe tine. Bă, vezi că vine unul la tine. Dă-l jos. Cu bulgări. Stai că nu pot. Păi dă-te mai în spate. Da, bă, că e... Bă, dă-l dracu, dă-l dracu, dă-l dracu, dă-l dracu. Rip. Rip pe Da. mine, pe mine. Hai. Rip cățelușul, doamne. Hai pe 2. Hai pe Fii 2. Nu fluffy. pe 2. Stai. Mă uit eu. 6. E ultima, de fapt. Nu? În fine. Ok, deci eu sunt cu albastru. Eu sunt cu Cian. Ești lângă una albă și una roz? Ce? Una albă, lângă una albă și una roz, nu? Roșie, da. Roșie și un alb. Și tu unde ești? Eu sunt între un negru și verde. Ești... Ok, știu că picăm foarte departe. E mapă normală, din păcate, dar... E mișto mapa, nu... I'm not fucking am și cenzurat, am și... Oh my... fucking god... So awesome.
Thank you, Spongy Lucky Bob. Ce Lucky dracu? Bob. No! Don't die! Ce dracu este asta? Plus. Bă! Oi, fă. mătii. Du-te în aia, mătii. Oh, cine dracu e așa? Cine poți și-a făcut asta? Cine poți și-a... Spawnat? Da. Nu știu. Băgăm așa. Eu băgam ăsta în bug. Trebuie să am luat, dar n-am luat. Am un Dragon Egg. Bă, ce fac cu Dragon Egg-ul? Poți să-l arăci, nu. Eu îl păstrez, arată mișto. Stop. Și ce faci? Lovesc playerii. Îi omor cu cold cu ăla. Dar că mă țintă mișto. Ce faci, bere? Bă, cum n-a căzut în morce? Stai. Prost. Timpi. Perfect. Așa. Ok, n-am băgat niciun golden apple la în fine. Ia că mă bat cu unul. Da. Lollipop. Foarte lollipop, bă. Mi-e frică, bă. Și mie. Îți vezi ce fac la unul. Ei. Ei. Ia! Ei. Wow! Holy. Sorry, bro. I'm so sorry. Nu l-am omorât. But idiots so true. Bă. Bă. Bă, ce lucky block enervant. Am un creeper one. Ok, am luat. Look up, the Rainbow Helix. What the Am mișto. Fuck! Ce? It's gonna fucking blow. Oh. Hey! Să nu știu că ai murit. M-a omorât un... Pis! M-a omorât un de-ala! Un hacker? Nu un hacker, un snow golem! Vrea să dea după un spider și m-a omorât pe mine! Și eu am murit. Ok, hai să ne cimpărit un spawn atunci. Pe 2 sau ce? La Fizz. Atât la Suli. Hai pe... Hai pe ce m-a fost? Hai să stai. așteptăm. Hai pe 2. Da, care e? Să fim unul lângă altul. Eu Hai unde pe ești? 2. Bă, a intrat altul înainte. E map 5, cică. Pe 2, hai. Nu pot pe 2. Eu o pe 2. Jucăm așa. Games, join game. 2, dar nu merge, bă. A, ba da. Gata. Ești lângă. Lângă cine e Ius? Ius lângă Irafahel 2. Are ceva roz? E roșu, de fapt, dar... Bă. Că îi văd un roz gen un fix în față. Gata. Tu ești cu albastru, nu? E specială Gen din față. ția. Stai. Mișto. Deci îmi place cu Lucky Block-uri. E mai intens. Știu, e mult mai intens. What? Motherfucker. No Lucky Permission. Ce pro. Deci îmi zice no Bă, care Lucky... vine? Bă, mă, gata, dau rage, frate. Până acum n-am putut să joc cu... Că vine și nici n-au luat item, e boss. Nici Bă, n-au cică luat no item. Lucky Permission. Cică no Lucky Permission. Ce, bă? Ce porci. Serios, niște porci adevărați. Nu mă lăsă, lăsesc. Sunt porci. Toată lumea e un porc. Știi? Ce faci mai aici? Cine? Bă, de ce nu e diamond-ul să-ți faci sabie de aia? Fiindcă n-am Diamond. pickaxe. Mi s-a părut că am văzut de... Doamne, iartă-mă, de ce nu lași Te arunci? să mă arunc? Da.
O fac în calea bă, îl fac așa mișto. Stai bă, nu vreau să mor. Așa e mai mișto. Așa. Hai pe arena. Ce arena? Pe 18. Bine, pe 18. Bă, uite bă, sunt lângă tine. Aoleu, sfârșit. Vreau să fie blue, fiindcă e culoarea mea aproape favorită. Adică e culoarea mea favorită, că sunt bleu. Dar... ce pot să zic? Yay! Și că go... Wow. Go, eu fac cursor. Vreau să scriu go cu cursor. Da... Da. Madame. Interesting. Bă, de ce atât un ce și atât? De două, chiorane. Bă, vino la mine, fă. Vino la mine, please. Vino la mine. Vezi că vin, ai grijă. Bă, nu ne batem, facem team. Ok. Bă, am murit. Cum? De la un lucky block. Am văzut. Mamă, ce acolo. Băi, Stella, ai și tu lag sau numai eu? Numai tu. Stai că am Bă, sus e un lucky block, da, în fine. Am 70 de FPS-uri și eu zic că am lag. 70 de FPS-uri lag. Eu am 226 de FPS-uri. Calculator bun, ce poți să zici? Eu am laptop. Eu am și Optifine, deci e și mai bine. Uite un tower, ce puteam să-l iau. Ce tower? Cu dâmul în el, da. Bă, tu te crezi pe MCSG? Bă, e un turn cu un diamant. Crește, tu îi zici cum vrei, da. Bă, să-mi spui dacă vine cineva, că... Nu vine. Nu te cred. Bă, tu ai să se joace Sam cu americanul lui? Da. Eu ură Sam-ul, deci da, e nașpa joc. E ok, da? E ok, dar față de ce... mare. Știu, e prea... nu știu, dar e... Ce ai, răsor? Bravo, bă. Bă, gata. Bă, hai să le dau un chest, fă-i. Lasă-l, că l-am văzut de acolo. 525. Ia că mă. Ce faci, bine? Ce faci, vrei? Bă, nimeni nu mă face la uite și pe ăla. Bine, mă, hai să-l fac. Hai să-l faci. Fal. Ia, uite, dacă îi dau damage. Unde ești tu și mai vorbim unde e el, dar mai întâi unde ești tu și mai vorbim. Da, bă, că eu întreb pe tine și de-aia... Bă, ai chestia aia care poți să te teleportezi la mine, știi, da? Tot, am uitat de totuși. Bă, are Golden Apple enchantat. Asta e viața, am avut și... Ia! Ăla veni la ce de doamne, așa. Ia uite aici, cum se câștigă. Ia. Cum să fii bun la PvP, bun. Și este vă fix aceeași parte și vine pe tine și... Bă, uite-l! Bă, că vine să-l bage. Bate-l! Are hack să-mi spune. Nu are hack, dar are gold. Ieși! Stai că stă acolo. Pune lava! Bă, face lava. Upsi! Pune lava. Ce faci, bere? Ce faci, bere? Stai aici. Pune lava. Mersi de apă, bă. Bă, asta e retardat sau se face? E prima dată pe Minecraft? Ce? Cred că e prima dată când joacă băiatul ăsta Minecraft. Știu. Pe Minecraft. Nu vezi, bă, pune lava unde e apă. Ești retardat, cum să-mi dai pe? Știu. Totuși e o strategie bună dacă vrei să-l ții închis. Oarecum. Și mai vine unul. Bă, vine pe sus. Lasă-l în Dumnezeu. Ce faci, bere? Bă, așa s-a apucat el de Minecraft. Bă, tu unde ești? Bă, nu sunt mijloc. Tu ești pe aici, nu ai nicio treabă, tu.
the fuck, ce faci? Stai să-ți fac o poză. Stai. Gata, ți-am făcut o poză. Ți-am făcut mai multe. Pui la thumbnail. Ia uite-mă și pe handicăpatul ăsta. Ce faci, mă? Ce? Să care e cea mai mișto pentru thumbnail. Bă, pentru thumbnail, bă, pentru unghia de thumb. Pe... Lol. Thumb înseamnă deget și nail înseamnă unghie. Deci are și unghii, sau unghie de deget, lol. Că e mică, da. Bă, te-omoară! Cine mă omoară? Bă, asta e prima dată pe Minecraft, nu vezi? Wow, bravo! Hai, Parcă vezi că mă spune, stai. eu am minus Asta 4. ce vreau să spun, bă. Pe ce ne ducem? Pe... Uite, nu. Pe ce ne ducem? Pe 15. 15? Nu. Pe... Pe 18. Pe tot ăsta, care l-am bătut. Deci mă. Ce vă frate. Aha, te calma, nu? Da, ieși. Ieșit. Hai bă să ieși și noi. Sta bă, intră pe toate mapele sunt ocupate. In progress, ai plină mapa. Sta bă, intră la fel, tot pe mapa 18 că a intrat unul. Skill masă. Ce fe? Bă, eu mă duc fix pe asta, să moră. Deci îmi iau o nouă. Bă, se vede că... Guguiz. Mi se pare că era ăla, da. Bă, cât de prostovat să fii să spui hacker, că eu am și arc și golden apple și sabe de aer. Ați promovare la canal. Știu. Bă, parodie mov. Deci uitați numele parodie mov. E rău. Băi. Su. Faci su, nu știu. Reclamă. A, serios. Da, urmați, aș de Cloud Hero. E perfect, vă dau. A, acum intră toți. Hai, mă. Hai, mă. Iube, ce? Tu nu știi să scrii, mă? Ba da. Da, să vezi. Uite mă, câți intră că ne spamează. Gata mă, se face full, vezi? Câte unul. Bă, vezi că... Da. Ce? Bă, chiar așa ai numele la canal? Cigero, da, fix. A, bun. Fix așa e, bă, de ce? Cine vine la timp? Eu, Rafael. Bă, nu, și-o vreau cu tine. Bă, nu fac timp cu el, doar am spus. Decât îl fraierești și îl faci să creadă. Bă, eu Chiar acum... cum crezi că am eu atâtea kill-uri? Oh. Manipulație? Exact. Oh Nici chiar manipulație, că nu pot să spun că îi manipulez, dar în fine, dacă sunt prostovan... Sunt prostovan... M-am aruncat toporul, așa am prins. Asta am... Cine-a bă ăla? Te auzi de la tine? Nu. De la mine. Cine-a bă chestia asta? Hai că mă duc. Bă, uite ce ai căzut la fraier! Yay, am luat... Este tu te nota, să te aduci și... Hei! Stai bă că am văzut ceva și nu știu ce e. Bă, l-am omorât. Cine? Nu! Era să cad acolo! Fuck! Bă, vino la mine, bă, nu, trebuie să dau, uite, vino la mine. Uite, culoarea care îți place ție. Ia. Care o ai la bă. mic. Bă, tu ai. Am apapel de leam pe... Ce apapel de leam jos. Bă, ai grijă. Apapel, da, eu pe ăsta. Hai, bă, că... Ia, vezi că mă enervează. Lasă-l, bă. Bă, lasă. Bă, dă. Și ce crezi că mi-a damage, nu? What the fuck? Bă, ești n-au să mă... Sta, bă, zic eu. Sta, bă. Ce prost. Sta, bă. Stai, vezi că da. Bă, că... Ce fac cu mere? Unde duc? Bă, unde s-a dus la acolo?
Easy. M-am omorât. Eu îmi făceam inventar, așa. Opa! Ce dracu are aici? Vezi că ales din spatele meu. Vezi? Ce? E bun fishing rod. Vezi că mori. Parcă văd că mori. Îți dau capcană, nu știu presiune. Știu. Vrei să vezi că-ți dă una, te-ai dus, frate. Hă! Ce fac? Lucky Blaze, nu mersi! Nu vreau niciun Lucky Blaze. Vreau un... Sponge. Vreau un sponge. Ok. Nu mersi. Băi, deci trebuie să-mi golesc inventarul rău de tot. Nu știu ce am luat, da. Nu. Am o sabie de dâm. Nu! Am pierdut sabia de diamond. A dat în loc de 1Q. Ce? Ai dat în loc de tasta 1Q. Nu. Bă, am pierdut sabia de dâm, sunt așa de prost. Și ai ceva cu ce să... Am, da. Bă, am încă un sponge, poate îmi dă ceva bun. Acum o să... bă, ți-a dat vreodată sabia aia de diamond? Deci na, cu Fire Aspect Sharpness 5. Nu mi-a dat, adică nu, nu. Bine, boss. Bă, acum now this is your problem. Acum e problema lui dracu. Bărăbă, ok? Bărăbă. Bă, bine, bă. Facem... am decât ăsta de lavă. Ce naiba au făcut ăștia pe aici, frate? Ok. Poate pot să fac așa. Ok, băi. Deci așa. Gata, bă, am ajuns aici. Asta e un pickaxe. Wow. Fu, doamne. Am scăpat. Red Bloom trebuie. Mai are ceva sus? Stai. Nu mai are decât niște TNT care aș putea să-l folosesc. Doamne, sunt prost. Ok, ce am așa, ouă, TNT multe. Eu nu trebuie mie ouă acum. Deși văd că o să fie tocmai. Da, văd, deci trebuie să mă duc în apă. Deci dacă sunt în apă e bine. Da, bă, mai... mai stă decât cu ăla. Scuze, Gigele, dar aici ți-e încheierea. Ce-a fost aici? Wow. Ce prost. În fine. Bă, n-am și o golden apple din cât am. Ceva. Fac ăla, fac pur și simplu așa. Simplu și ușor ca și până ziua. Acum, deci dacă nu mor să-mi... Ok, aici am un checkpoint. E bine, dacă am un checkpoint. Așa. Sunt mândru. Sunt mândru de moa. Sunt mândru de mine. E prea prost. Testul, nimeni n-a fost la asta. Bă, mă omoară! Gata. M-a și speriat, frate! Ai murit? Da! Mai filmezi? Doamne, m-a și speriat. Intră pe 15. Mai filmezi? Da, mai filmez. Bun. De 24 minute. Mai filmez un pic meciul ăsta și Păi și gata. lângă mine.
Bă, Spatele deci, tău. Doamne, știi ce am? Doamne, În Dumnezeu. spate. Ce spate? Unde? Unde ești? Spate. A, uite-te. Tu ești mai încolo un pic. Să vezi dacă poți. Da, mă duc în mine. Direct. Ce zi oră? Așa, ce zi oră poți? Bă, te porporie. Ce culoare frumoasă. Porporie. Go, go, go. You fuck shit. Go, go. Bă, să vii la mine. Da, mă duc în mine, bă, ești pro sau sur sau chior sau... Bă, TNT, lasă. Am luat TNT și Lucky Block. Bă, chiar îmi plac Lucky Block-urile, bă. Deci sunt cele mai tari. Da. Vreau să scadă capcană pe tu, Dragon. Bă, știi, dar totuși măcar e mișto. Știți ce asta? Da, mă, eu, sunt super boss făcuți. Fă măcar ești mică, să bine. Ce mai trebuie mie acum decât o... Un pot sigur spre Bă, da, insula tu asta. vrei. Lucky Brace, du-te în așa. Așa. Mișto. Am mâncare. Bă, Ce? dar ne-avem până acum? Uite o cioară, uite cum zboară, uite cum cântă la vioară. Am ender chest. Bine. Uite o cioară, uite cum zboară, uite cum Aoleu, cântă la vioară. e mă. Wow. Așa. Și mea... Nu! Ok, trebuie să-mi iau astea. Ce era să mor. Bă, știi că e finala Masterchef în seara asta? Ce? Finala de la Masterchef. Nu, nu m-am uitat, nu prea mă uit, da. Dar acum m-am dus pe, am omorât pe cineva, sunt și norocos. Și că Rafa Team, chiar crede ăla că e Rafa. Da, bă, e Rafael. Să știi tu că e un server de ăsta de-ăștia cu hack și chestii. Și ce mai fi, doamne. Cine s-a chemat pe cineva? Era, bă, ăla nici nu se mișcă. Care Rafa? Da. Uite și tu are și minus 5, cum să fie ăla e Rafael? Dar Rafael avea peste 1000, zic. Cel Tu, puțin. bă, e Rafael, bă, e... Să te distre... Bă, dă-te dracu. Bătea și fiecare. Bă, a murit. Da, la un Lucky Block. Bă, Lucky tu ești la Blocks. mine unde am căzut? N-am văzut cum a fost. Uite-te. Eu n-am murit. Bine, stai. Am căzut aici și am pus la timp blocul ăla. Vezi? Bă, am lag, mă vezi lag? Ok. Stai că nu vii la mine. Am câteva pe PC-uri în minus. Du-te, mă, ce mă. Bă, dar ce te scrie, tu. Nu! Vin 2 timeri. Da, se vine, dacă-ți proști la PvP. Nu! Ia, te vezi, ne fac asta. Fac? Da. Da. Ce faci? Topa, vitică, te timări. Bă, mai filmăm un pic. Hai, mai filmăm un meci. Hai pe mapă ăsta. Ce azi am pus Pe 18. Uite, pop. Și stai de... Hai, mă! Aha. Hai, că ești lângă mine. Perfect. Deci vreau să fiu blue. Frate, și cum le cumperi? Ce să cumperi? Kit-ul? Nu kiturile, particulele. Păi trebuie să ai VIP, chestii, trebuie. În fine. Și ce e starterul? Da, cică, dezabonați-vă. Ce face? Ah, Au! E copii. ok, bă. Na, ce faci acolo? Da, știu. Noi trage singuri acasă, bă.
Era să cad. Sunt și eu prost ca vițelul de la poarta nouă. Cam așa. Eu mă să-mi deschid lucrurile. Nu știu ce am net 3 pe ori. Stai că trebuie să-mi bag toate... Până nu. Nici cabelul, dar piston, dropper și alte. Ok, ăla a fost unul bun. Ăsta mi-a dat quartz, serios. Foarte useful, bă, foarte useful. Nu, iar mi-a dat sen. Ce ți-a dat? Sen. Ia, a scăpat de sen. What the fuck? Ține niște Dever Copperfield. Uite pe cine sunt. Bă, vino. Bă, avem aceeași armură. Știu. Asta înseamnă să fii mafios, bă. Da, bă, că vin la tine pe insulă. Bă, uite, ăștia în dreapta și în stânga se bat, eu merg spre centru frumos, le dau cât de cât, ale. Da, bă, că vin și eu după tine. Da, vine, dacă atât aș fi, mă. Și mă dor ochii, mă. Stai, pun mai puțin. Bă, ce vrem? Bă, care? Bă, m-a omorât! Cum? M-a omorât, am căzut. Cum Episod scurt, poți să-mi nești. Vali 666, Illuminati confirmat. Uitați, Vali 666 egal Illuminati confirmat. O retardat. Da. Ce se și face? Bă, are skin-ul tău, Vali 666. Să mor tu. A, ba nu, are alt skin. Dacă Totuși. îți băgam un jit de stapie. Bă, totuși e un pic cam creepy. Ai murit? Nu sunt, bă, ești pro. Ești prea pro, bă. Mult prea pro. Ești pro. Pro. E cam o succes. Da, bă, ia să... Bă, du-te într-un chest care are un lucky block, bă, un lucky. Bă, știi că pe mine nu mă interesează la block. Bă, ia-le, bă, că nu știi ce spică în ele. Sabie, tot ce vreau. Păi da, poate spică sabie, bă. Nu sabie, ăsta, arc. Ăsta cu șeptuci. Uite, bă, ia stick-ul ăla că e bun. Nu e bun. Nu-mi place mie. Beacon! Da, dacă era și cu shop era super bun. Dacă avem beacon pentru armă super mega tare. Best game ever, da. Nu e că ăsta e un server. Păcat. Nu e caz. Tu știu ce stă aici, ia și Lucky Block-ul. Și Lucky Block-ul și hai până să văd. Sper să nu mori. O pereche de buți. Ce-ți mai poți? Stai, bă, că... Stai, mă, că-l văd pe ăla jos. Eu văd două chestii de XP. Dar sunt multe, stai, care le-am... Alea zboară, așa. Da, uitați. Uitați, bă, cum zboară astea de XP. Știi cum uite o cioară, uite cum zboară, uite cum cântă la vioară. Bă, uite în cur de astea, cum la copii se... o să vedem. Bun. Uite în cur de... cum mă? Bă! A prins sabia OP, vezi? Vezi ce-ți face sabia OP? Aha. Ia, noroc am 10 de astea. Bă, nu le-am mâncat pe toate, că nu te ajută deloc. Mai am 4. Ți-am zis, nu te ajută decât tu nu te ajută. Atunci ce crezi că mi ești? Bă. Ce pus acolo? Nu fi nu, bă, Bă, eu nu... Bă, du-te acasă. Ești prea pro ca să fii... Nu, sau să faci greșeli de nu, ești prea pro, bă. Bă, encentează-ți armura dacă ai level. Bă, unde-i celălalt? Ce? Unde-i celălalt? Mai sunt eu cu unul. Dă-te pe red.
Slon... E pe o insulă. Ești. Uite, bă, vină în cealaltă parte, invers. Vine așa, nu. Așa, ești pe acolo. Bă, nu. Unde e turnul ăla, gen? Unde e gen turnul ăla? Uite-te pe el și o să vezi... Urcă-te. Gata, l-am văzut. E deasupra. Da, e deasupra. E E pe un cal, bă. Mamă, sabia pe... Dacă-l bat, nu-l bat, cum mi-a dat cu aerospray. Bravo, bă. Hai, pe care... Hai, încheiem episodul? Lasă-mă fie să mănânc. Așa. Ok, el merg să faci acest episod. Nu uitați like dacă v-a plăcut. Subscribe dacă vreți mai multe. Abonați-vă la Claudiu. Că face videoclipuri super, deci fac o promovare aici. Instantă. Și nu uitați like dacă v-a plăcut, subscribe dacă vreți mai multe. Și share ca și bine voștri să dau. Share, abonați-vă la el. Are un canal super. Bye bye.